Salutare tuturor, mă numesc Daniel și astăzi facem un nou tutorial pe acest canal. Facem o praștie cu invizace. Ieri am făcut o praștie din asta normală cu Y și bandă de cauciuc și praștie foarte tare. Dacă vă întrebați de ce sunt pansat la mână în halul ăsta, pentru că m-a tăiat foarte rău în ea. Adică aveam un ciont aici și eu când am dat cu cuțitul, niciun mi-a sărit în dege și bla bla bla. Așa, noi o dau o praștie de asta care se întinde foarte tare, cu bandă de cauciuc și trage foarte tare. Trage și cu invizace, cei care știu ce sunt ale invizace să lasă un like sau un comentariu și să lăsați mai multe idei de praștie și mai multe modele de praștie, dar cred că asta și asta care o fac acum în acest clip este preferata mea. Asta am făcut-o ieri așa. Asta facem o praștie cu invizace, care știu din această sârmă. Bine, trebuie puțin mai lungă să fac lungă și de invizace. Eu o să fac invizace și din asta, albastră. Și la fel, nu am elastic, facem din bandă de cauciuc. Cei care aveți elastic, vă recomand să faceți cu elastic, pentru că dacă faceți cu bandă de cauciuc, nu o să întinde așa bine. Aveți nevoie de bandă de cauciuc. Cei care nu au elastic pot să fac cu bandă de cauciuc, un patent, un cuțit sau un de ăsta, cum trebuie zice, așa. Bandă de cauciuc, mai multă sârmă, asta e tot o sârmă care mă ajută, o să fac și invizace cu ea. Așa, vedem ce facem. Așa, și ne apucăm de asta. Și nu o să facem lungă. Stați! Cam pe aici, așa. Apucați, așa. Cei care au clește. Nu se repede să stai cu bolana. Așa. Și dacă v-am spus, dacă mai vreți, nu știu dacă o să fac bine cu degetul ăsta ce fac în acest vlog, dar... Da. Nu știu dacă fac bine ce v-am spus ce fac, dar eu încerc să fac un tutorial. Ieri am filmat și tutorialul și din greșeală am șters clipul de la coși, de la tot. Din greșeală. Doar din greșeală. Așa, aceasta este sârmă. Acum, cei care știu ce este, să dați un mare like, pentru că mă ajută și asta e normal. Acum trebuie să le găsiți și voi capătul, nu? Acum trebuie să le găsiți și voi capătul. Doar nu vreți să vă ajut eu, nu? Aveți și o notificare, am crezut că avem notificare de la spațiu, că muream. Mamă, ce-mi tare degetul ăsta enorm. Și n-am voie să arăt, pentru că, da, știți și voi, că scoate clipul ăștia de la YouTube, cu regulamentele lor, cu chestiile lor, așa. Le găsiți și voi aici ăsta, centrul, baze, să fie cap la cap, adică vedeți că la mine este un pic mai sus ăsta. Tragem. Facem și aia cu tubul, din treaba aia cu tubul, gen dai cu tubul și cu corcoduce sau bile din alea de airsoft. Dacă n-ai, nu știu unde era o de asta, mamă, dacă încurc muci în continuare și că am răcit puțin și cred că ieri am făcut asta în frig, praștea și, da, așa, le aliniați capăt la cap și țineți de aici și cu patentul. Strângeți partea asta. Strângeți sare. Okay. Acum trebuie îndreptată, pentru că eu am uitat să mă îndrept când am început vlogul. Ok, aceasta este. Vedeți voi de unde țineți, pentru că, nu știu, cred că eu am făcut-o cam lungă, dar nu contează, nu mai contează asta. Așa. Și îndoiți de unde credeți că este bine. Eu o să, dacă e grav. 2, așa. Fix așa, e perfect. Ok. Așa, bă, deci mă simt, așa mă jucam eu în copilărie. Niște amintiri foarte frumoase. Așa se arată prima oară. Praștia cu invizace, bă, deci nu știu dacă mai face cineva chestia asta pe YouTube. Dar am văzut că a făcut și share vlogger și mai mulți. Și am încercat și eu să fac. Și nu mi ieșea prima oară deloc. Vedeți, dacă rămâne mai așa și după îl faceți așa, da? Face și din partea asta din coace. Tot cam așa cât este. Îmi trebuia o, dacă n-am făcut bine, îmi trebuia o riglă să măsur cât este, că nu vreau să fie unul mai mare și unul mai mic, deci este cam atât, atât așa. Măsurăm pe deget. Perfect, acum, pentru prima mână este bine. Așa. Îl mai dăm în sus. Acum, de ce v-am spus că aveți nevoie de asta? Pentru că, vedeți,
Bine, bine că nu știu dacă merge cu bandă de cauciuc, dacă putem să rezolvăm treaba asta, dar cum vedeți acum că faceți și voi, tăiați asta, așa, o tăiați gen și o scoateți din cămașa aia cu cămașa. Aveți grijă cu carterul cum tăiați, pentru că cu un carter și voi că tai de rupe și nu vreau să mă tai a doua oară și nici pe clip. Bă, și nu știu cum să pun asta, să-l tai. Pun asta. Pe genunchi și da. Bă, deci mi-e o frică să nu mă tai iară, că sunt prost. În pauză să revin că nu pot. Vedeți și voi că i-am scos ăsta și ăsta îl păstrați, nu-l aruncați, pentru că o să vină înapoi să vă trebuiască. Să intre înapoi. O să vă trebuiască, deci nu-ți păstrați. Faceți acest lucru și la acest cap și vă arăt la final. Cu următoarea parte trebuie să fie egal, nu trebuie să fie unul mai sus, unul mai jos. Este mai strâmb. Astea le păstrați pentru că sunt cămașile lor. Așa. După începeți rularea. Cu această sămă albastră eu să-i dau conturul. Vedeți că nu se rămâne cum o faci, este un cupru mai prost, pot să zic, pentru că nu este un cupru. Vedeți că când se îndoie, când nu mai caz bine. Așa, hai să măsurăm așa cum ar fi. De aici și până mai pe aici, așa. Îl tăiem de aici. Așa. Îl punem aici. M-am curge nasul în ultimul hal. Asta e. Trebuie să taie, pentru că nu are cum să nu se taie. Că... ce taie, se taie. Ce taie, se taie. Mă, de-abia s-a tăiat plasticul, fraților, taie enorm de greu. Acest cuțit patent. Las 5 la ușa mea și cu mâncare are, dar uite că de fapt trece. Bă, mai bine îl tai cu drujul. E bun acolo. Așa, bă, dă-mi doar acum. Da. Și mă chinea să dau, nu știu ce. Mă chinea să dau. Bă, și acum, prindeți așa și rulați asta pe tot, dar nu cred că pot. Pentru că în următoarea mână nu mai pot. Și dacă merge, hai. Este și o sârmă care nu cred că pot să fac cu ea nimic. Și cred că tot cu asta roșie o să-l rulez. Sau vedem, nu știu. Hai că tot cu asta roșie îl rulez. Deci m-a spus, nu pot să-l rulez cu asta albastră deloc, din cer și de jos. Dar nu pot să-l rulez, e foarte greu. Nu what the fuck, man? De ce să rulez așa greu? Și îl pui așa și îl rulezi și nu. Tot cu asta merge și facem invizașele din altceva, că mai multă sârmă. Așa. Cu asta roșie, da, cu asta facem treabă, dar știți care e treaba? Că, băi băieți, mă doare degetul enorm și, bă, deci dacă pot să-l rulez, uite mă, altceva cu sârma asta, nu? Da, mă, da, uite. Da, mă, mă doare degetul de mor. Bă, frate, sunt tăiat de rău. E unde argint tăiată, dar nu. Trecem peste asta. Hai, mă, hai, merge. Mamă, deci, cred că mi-au o grămadă și știți, voi urlați până jos. Revin la final. De brother. Cam atât am putut să fac din ea. Da, și un pic, că ne trebuie puțin. N-ul. Dăm puțin mai în jos. Am stricat tot, să nu arăt bine. Și strângem puțin aici. Să rămână strâns. Ce să rămână strâns? Mamă, e problema că n-am făcut-o bine pentru că degetul mă doare enorm. De tari. Și cam atât am putut să fac. Asta lăsați așa pentru că n-are sens. Așa, și asta îl mai strângem aici tot. Adică nu, o facem toată. Dată. Hip pop. Bip bop bip bop. Stați puțin să punem. Acum ne trebuie un așa ceva.
Da. Tăiați o bucățică foarte subțire. Caterul. Eu o tai foarte subțire cu caterul. Cu caterul o tai foarte mega subțire. Cam atât. Așa. Și închid și pun undeva să tai, că n-am fost. Am tăiat și ăsta o bucățică mică. V-am spus că e rău și dacă o să se rupă și nu o să meargă nimic din cauza că nu am elastic. Facem cu bandă de cauciuc, că nu, asta ne permite. Așa, acum eu sunt dreptul ăsta. Da. Și v-am spus, e foarte greu fără elastic. Fără elastic nu poți face absolut nimic. Da. Eu am ales cu bandă de cauciuc să fac, pentru că din asta am, cu asta fac. Cu bandă de cauciuc se face prăștile alea mai mari, prăștii. Eu, filmă! Acum prindeți așa, ăsta de ăsta și băgați cămașa înapoi, îmbrăcați ăla. Mamă, să vedeți că nu fac bine nimic ce fac, pentru că ce am făcut eu bine vreodată ceva? Nimic. Să încapă, să încapă. Ha. Bă, deci e bine rău dacă încapă. Adică nu că bine. Bine. Cam încăput. Caput. Hai că a ieșit. A ieșit până jos. Ok, bă, de bradare mei. Deci primul... De asta mă enervează noroc. Pentru că nu mi-a ieșit proașa asta deloc. Eu așa trebuie să... Uite ce strâmb, băi. Am schimbat și cadra, am ieșit afară. Nu merge. Hai. Așa. Bine că o tragi, o să stea pe spate. Dar na, vedem cum facem. Hai, mai încercăm o dată, că nu mă las. Nu mă las până am ies. Wow. Adică am o idee. Punem asta așa. Dați așa, că nu e așa. Dați așa, că nu e așa. Dați așa. Nu e. Este spirală, spiral de 11 s-a făcut. Bă, nu iese, mă, deloc. Bă, dar ce fac? Dacă gen eu îmi doresc asta. Ua, nu, că fără elastice. Jale. Ua. Că fără elastice jale rău și nu pot să fac nimic. Facem cu caterul o gaură. Hai să fac pe aia lată. Așa, și acum eu sper să meargă, că... Bă, sincer am stat ceva la prăștia asta, pentru că am o sârmă asta roșie, din asta se face, dar e foarte proastă, adică un cupru foarte mare. Sau pentru că am stat eu mult la soare, că și de asta este. Toată? Hai, bă, dacă iese, merge, dacă nu, nu. Nu o să merg absolut nimic. Mamă, că nu iese, mă. Bă, ce mă, mai frate.
și jur, am făcut treabă. Bă, nu merge, mă. Nu merge, bă, frate. Bă, frate, nu merge. Nu știu din ce să fac și, sincer, îmi pare rău că nu v-am arătat și vouă acest tutorial. Pentru că nu am elastic. Să moară Bibi de l-am găsit un... Am găsit un elastic de ăsta de chiloți și se întinde bine. Dar se rupe și cu siguranță, dar am făcut o impresie să vedeți cum se face. Băgați elasticul și împingeți ăsta și vai și pe aici și elasticul rămâne acolo și bla bla bla. Așa, acum facem așa și în partea asta. Uitați ce urât a ieșit, bă, o să mai fac și partea a doua după această chestie pentru că vreau să-mi iau revanșă. Pentru ce s-a întâmplat. Așa, ăsta îl rulăm așa. Vezi că nu m-am gândit la chestiile astea. Să rulez. Nu m-am gândit până acum, că sunt prost. E bine că recunosc. Acum o să mă trec la bine, o să mă doare capul, și o să mă duc la spital și nu o să mai filmez vlog. Și am zis nebun că și de acolo filmez. Pentru de brother. Adică de brother. Bă, mă mănâncă gândaci aici. Bă, deci îmi curge nasul în continuu. Așa. Bă, nu știu dacă a intrat bine perfect. Am făcut eu aici, dar bă, eu sper să meargă tot. Bă, măcar o dată să meargă să trag. Și știți care e chestia? Că acum ea se întinde, dar să nu se rupă, adică nu se trag tare. Ești de acolo, bine. Deci, maxim care o să trag eu cu ea va fi atât. Aceasta este praștia, hai că ține un. Eu știu că asta trebuie să ține. Bă, mă înțeapă albinele astea. Ok, acum să luăm sârmă din asta de cuplu. Luați sârmă din asta, am avut o treabă de rezolvat. Așa. Și trageți de aici. O să vă învăț, adică unii care sunt mai mari. Deja știți această combinație. Bă, deci acest vlog este, nu știu, adică fără sens cum ar veni. Pentru că nu mi-a ieșit. Este fail. E fail, total, tot. Bine, fail nu ar fi. Pentru că tocmai am găsit un elastic, dar acum am găsit. Și mă chinuiam cu camera de cauciuc de nu mai postăm niciun vlog, adică, sincer. Bă, nu mai nervează, bă, de mult. Leu, trebuie să mă enerveze pe mine fiecare vlogaș. Praștia cu invizoace este, cred că, cea mai ușoară praștie de făcut. Dar dacă ai elastic, e și mai ușor. Pentru că, nu, cine nu are un elastic? Toată lumea are. Dar în afară de mine, care... I-am gândit că merge cu camera din asta. O să fac eu încă unul, pentru că azi că mi-au revanșă. Încă un tutorial în care prezent... Așa. Eu filmez acest vlog joi, dar voi o să-l vedeți vineri. Vineri de dimineață sau, da, vineri pe la 1, nu știu ceva, o să-l vedeți. Pentru că până le editez în seara asta, până... Adică, nu prea am ce edita, dar... E ceva, stau o oră și ceva. La editat la fiecare vlog care fac. Pentru că... Bine, nu edit eu perfect, pentru că edit mai mult. Nu mai am aplicația aia InShot sau cum e zicea să editez foarte bine și foarte
rapid tot. Nu mai am, așa că mă descurc cu ce pot. Așa, hai să facem repede unde să pară și vouă. Așa l-apucați. Puneți așa, îl faceți așa în formă de U și îl tăiați cu... Hai că unde îl tăiam. Acum facem o nefăcută. Ia. Hai, bă, nu se taie. Bă, asta e puternic rău să rămân asta. Adică... Na. Da. Acum, hai să strângem ăsta. Bă, s-a agățat. Să moară viu. Așa, hai că am făcut și primul invizoc. Prima muniție, da. Bă, deci așa mă jucam eu înainte și știu că... Așa, și țineți de astea două de astea două, țineți de ele. Și acum să vedem dacă... Trage. Să mor eu. Bă, am crezut că nu se duce nici... Ce am crezut că nu se duce nici un metru. Am crezut că sare cu aia lângă mine. Bă, ia vezi mă, ia vezi că chiar e forță. Bă, nu cred, ia vezi că m-a lăsat șocat. Mamă, să vezi și dau cu turbo. Și n-am tras, și un elastic care se rupe foarte repede. Dar văd că... Mamă, bă, gen dacă... O să vedeți și vlog cu camera mea în sfârșit, în final. O să vedeți și vlog cu camera care o să fac. Facem turul camerei pentru că dacă o să fac un vlog să vedeți câteva mici detalii, nu o să vă dați seama. Bă, dacă îmi curge în continuu, asta este din cauza asta. Așa, bă, o să iasă din asta 5, în vezi la 10 ceva. 5.000, dacă le fac mai mici, nu, o să iasă 10. Și ceva, da, o să le fac mai micuțe, pentru că n-am... Și uite așa, mă adunam cu copiii pe drum undeva și făceam mii de invizații din astea de muniție și mergeam mereu, stăteam așa, povesteam, vorbeam și da. Niște prieteni de mei mai vechi care acum sunt foarte mari, au familie, au toate și eu eram mai mic, cel mai mic dintre ei pe acolo și mă învățau și pe mine. Și na, eu fiind mai mic, mai prost, învățau ei. Și văzusem că ieșise câinele meu afară și am să mă duc după el. Așa. Tăiem pe aici și da, cum v-am spus, mă jucam copii și acum vereștii ai mei nu mă cred și nu știu ei cum se fac așa ceva. Pentru că n-au de unde să știu, n-au avut o copilărie ca a mea. Copilăria lor au fost pe telefoane și... Bine, copilăria mea, când aveam eu 8 ani, acum am 13, aveam eu 8 ani, ce mă că rupeam normele. Cu proști, câte modele de proști nu știu, câte știam atunci și acum știu și mai multe modele. Știu model cu... Știu și modele în hârtie, dar e mai greu de făcut. Trebuie hârtie din aia foarte tare. Așa, și tăiați, am de 4 din astea. Bă, da, e patentul ăsta meu. Așa, acum nu știu dacă se aude, dar nu o să trag prin geamuri și prin astea, pentru că v-am spus, e sârma foarte puternică și se sparg foarte repede. Și nu dați în mașini, în geamurile de la mașini, pentru că e periculos. Noi dădeam mereu un fete în astea, ia uzi. Mai ceva cu ai. Bă, deci, nici nu o văd, mă, bă. Din apoi dau. Tragem. Bă, nu cred ce tare. Bă, dar nu le văd, mă, stai că dau în ușă acum. Ia. Poate acum. Bă, ți-au... Bă, nu cred, bă, fraților, cât de tare se duce. Bă, nu e mai în altă galaxie. V-am spus, vă jucați cu așa ceva. Auzi, dacă auziți? Ați auzit, da? Asta am văzut și eu că a fost mai mare. Deci, o să iau acum un bidon să-l pun aici.
Am luat asta și o pun undeva aici la ceva distanță de mine. Încerc să o nimeresc. Pun aici. O pun aici sus. Nu, sau pun aici să se audă. Trag. Am pus-o la vreo 5 metri de mine așa. Să vedeți că se duce și nu știu dacă se aude, dar încerc să trag pe lângă microfon, că am pus undeva gen în partea asta și o trag de aici undeva. Bă, deci nu, că trebuie să desfac toată asta și mai vorbim până atunci, na. V-am spus, se făceau fetele cu noi, fetele mai mari și noi când ne treceam pe stradă se făceau cu noi, adică ne furau prăștile când le vedeau. Și noi, că ne răzbunam noi. Ne răzbunam, le trăgeam, le înroșeam și părinților, de ce ai făcut așa la fața mea? La fată. La fata mea, dacă ele ne-au furat jucăriile, noi cu cine mai jucăm? Da, mă, trebuie să faci așa, să stă cu mine acasă. Să nu se mai facă cu băieții golani, pentru că cu noi era greu pe acolo, oricine nu ne cunoștea după drum, că spergeam câte o cu bine, că cu elasticul ăsta, uitați ce subțire, se rupe foarte repede, dar are forță în el. Luam câte un elastic de la, gen, de la... Găseam peste tot. Găseam de la alea de chiloți, de la chestii, găseam și rupeam mereu chiloții, rupeam mereu câte 2 perechi de chiloți, o pereche, rupeam chiar și câte 3 să fie mai gros, elasticul se ducă și ce, că nu se ducea deloc. Mereu le stricam noi, care avea de asta, strumul de asta era cel mai șmecher atunci. Că se găsea greu și noi ne duceam repede cu patentele de la garduri, la vecini care avea gard din ăla de sârmă, știți voi. Ne duceam cu patentul, bam, tăiam repede și a doua zi, care mi-a tăiat gardul? Nu știu, nu a făcut nimic. Și era tot gardul dita mai gaura așa făcută de noi. Ce vreți, frate? Aveți o copilărie, trebuie să o trăiți, nu să stați supărați. Părinții trebuie să stea supărați cu cheltuielile, cu astea. Păi nu, frate, sunteți copii, trăiți-vă viața în continuu. Pentru că o viață. Este cel mai mic și cel mai handicapat. Bă, stați mă pe anime și l-am prins pentru că îmi fuge și nu mai pot să-mi prind. Uitați cât sârmă aici, pe fac la muniție și nu mai am... Ba da, uite, facem și cu de asta, cu sârmă din asta mai groasă. Să vedeți cum se duce. Cu sârmă din asta. Bă, dar nu, bă, ce am, nici nu m-am gândit să duce așa tare, că se va duce în halul ăsta de tare, că... Adică... Le faceți în formă... O, da, vedeți? Nu am ce patent. Prosta mea. Am și sârmă tare rău asta, chiar dacă e ruginată. Așa și mă doare degetul de mor. Aceasta este în formă de U, din câte vedeți. Așa trebuie să arate în formă de U. Da, se vede? Da, fraților. După câte v-am spus, nu vă doare pe voi chestiile de patent. Dacă faceți și mai multe și mai repede, să aveți și un patent care chiar... Da! Da, băieți, cam atât fac și cu acest tutorial. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bubuiți și voi butonul de like dacă vreți. Dacă vreți, dar lasă. Dacă v-a plăcut acest tutorial cu aceasta, de asta v-am spus, luați-vă elastic bun, nu din asta de se rupe gen la... Dacă eu nu trag tare, maxim atât. Că dacă trag mai mult, se va rupe. Și nu vreau, chiar vreau să o păstrez. Adică aia din casă cu bandă de la e forță. Ok, cam atât face cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, vizionați-l. E foarte ușor de făcut, faceți și voi acasă și ne vedem la următorul vlog. Pa, pa.